Înainte să începem, te rog, abonează-te și apasă pe like și spune-mi din ce oraș sau țară mă asculți. Ceaiul de după amiază la rezidența Pemberton era întotdeauna o tortură, dar Lady Constance Ashford învățase să-și ascundă durerea sub o mască de indiferență polită. La 39 de ani devenise invizibilă pentru majoritatea londrezilor din înalta societate, cu excepția momentelor când servea drept țintă pentru comentariile răutăcioase. Stătea pe marginea canapelei de catifea burgundă, cu mâinile împreunate elegant în poală, în timp ce Lady Pemberton și cercul ei de prietene șușoteau în spatele evantaielor lor de mătase. Desigur, dragă Constance, este un exemplu perfect al orgoliului feminin dus la extrem, spuse Lady Pemberton cu un zâmbet fals dulce. Să refuzi 3 propuneri perfect respectabile la 20 de ani doar pentru a ajunge o femeie nemaritată la 40. Nu are 40 încă, Cordelia, interveni Lady Hartwell, deși tonul ei nu oferea nicio consolare. Doar 39, dar punctul tău rămâne valabil. Ce femeie în mintea ei sănătoasă ar alege să devină o tovarășă plătită când putea fi soția unui gentleman? Constance simți cum obrajii îi ard, dar își menținea privirea fixată asupra ceștii de ceai din mâinile ei. Nu avea rost să explice. Nimeni nu înțelegea că refuzase acele propuneri pentru că mama ei murea de tuberculoză, că tatăl ei dispăruse lăsând-o pe ea să crească 3 surori mai mici. Sacrificiile ei fuseseră făcute din iubire, dar societatea nu recompensa sacrificiul, îl pedepsea. Aș spune că este o lecție valoroasă pentru toate tinerele doamne, continuă Lady Pemberton, întorcându-se demonstrativ către nora ei de 20 de ani. Privește ce se întâmplă când o femeie crede că poate aștepta perfectul. Timpul nu așteaptă pe nimeni, mai ales pe femei. În acel moment, Constance ar fi vrut să plece, să părăsească salonul elegant și să nu se mai întoarcă niciodată. Dar demnitatea ei, ultimul lucru care îi mai rămăsese, o ținea pe loc. Nu le-ar oferi satisfacția de a o vedea fugind. Salvarea veni sub forma mătușii ei, Lady Margaret Thornton, care intră în salon cu autoritatea unei femei obișnuite să fie ascultată. La 65 de ani, văduva contelui Thornton avea și averea și poziția socială necesară pentru a-i face pe alții să tacă. Constance, draga mea, trebuie să plecăm, anunță Lady Margaret cu un ton care nu permitea contradicția. Avem o întâlnire importantă cu croitoreasa mea. Constance se ridică imediat, recunoscătoare pentru scăpare. Își luă rămas bun cu politețe glacială și urmă pe mătușa ei spre trăsură. Abia după ce portiera se închise și calul porni, îndrăzni să respire normal. Nu trebuie să te supui acestor umilințe, spuse Lady Margaret, privind-o cu afecțiune. Ai putea să refuzi invitațiile lor și să devin și mai mult subiect de bârfă? Să spună că mă ascund de rușine? Constance clătină din cap. Nu, mătușă Margaret, nu le voi oferi această satisfacție. Atunci hai să le oferim altceva despre care să vorbească. Ochii bătrânei doamne sclipeau cu un plan. Balul jubileului de diamant al reginei este săptămâna viitoare. Vei veni cu mine și vei purta o rochie care îi va face pe toți să-și amintească că Lady Constance Ashford nu a fost întotdeauna invizibilă. Constance, simți o undă de panică. Mătușă, nu pot, poți și vei. Lady Margaret îi prinse mâna cu fermitate. Am comandat deja rochia, albastru safir, din mătase lion cu broderie de argint. Va face ochii tăi să strălucească ca cerneala și va reaminti tuturor că frumusețea ta nu s-a stins, doar a fost ignorată. Lacrimii neașteptate apărură în ochii Constanței. De mult nu mai simțise că cineva crede în ea. De ce faci asta pentru mine? Pentru că ești nepoata mea preferată și pentru că m-am săturat să te văd tratată ca pe un ghidon de alții care nu au nici jumătate din caracterul tău. Lady Margaret zâmbi. Și pentru că am un presimțământ că acest bal va schimba totul. Constance nu îndrăzni să spere. Speranța durea prea tare când era zdrobită. Noaptea balului sosi prea repede
și Constance se trezi în fața oglinzii din dormitorul mătușii sale, aproape nerecunoscându-se. Rochia era o capodoperă. Mătasea albastru safir cădea în pliuri perfecte, iar broderia de argint prindea lumina lumânărilor, creând un efect aproape magic. Decolteul modest, dar elegant, îi încadra umerii și gâtul într-un mod care sugera mai mult decât arăta. Camera ei aplicase părul ei castaniu închis într-un coc sofisticat, lăsând câteva șuvițe să-i încadreze fața într-un mod care îi înmuia trăsăturile. Pentru prima dată în ani, Constance văzu în oglindă nu o femeie invizibilă și nemaritată, ci o doamnă elegantă, cu ochi inteligenți și o frumusețe discretă, matură. "Ești uimitoare," șopti camera, iar Constance simți cum inima îi se strânge. În trăsura care o ducea spre palatul unde se ținea balul, Lady Margaret îi ținu mâna. "Nu uita, păstrează-ți capul sus. Ești nepoata unui conte, ai sânge nobil în vine și nu ai niciun motiv să te rușinezi." Dar când intrară în sala de bal imenă, strălucitoare de candelabre de cristal și decorată cu flori albe și aurii în cinstea reginei, curajul Constancei aproape că o părăsi. Peste 500 de invitați purtau cele mai strălucitoare rochii și cele mai fine costume. Muzica orchestra crea o atmosferă de basm, dar pentru Constance tot ce vedea erau privirile care s-ar fi putut întoarce spre ea cu milă sau bagiocură. Dar nu asta se întâmplă. În momentul în care pășiră pe scările largi care coborau în sala de bal, Constance simți schimbarea în atmosferă. Privirile se întoarseră spre ea, dar nu cu milă. Conversațiile se opriră. Cineva scăpă o ceașcă de șampanie care se sparse pe podea de marmură cu un zgomot clar în liniștea bruscă. Și apoi văzu 3 bărbați, 3 dintre cei mai puternici nobili din Anglia, oprindu-se în locurile lor, privind-o ca și când tocmai ar fi văzut ceva care le-a schimbat lumea. Ducele de Thornbridge, la 42 de ani, văduv de 5 ani, cunoscut pentru inteligența sa ascuțită și pasiunea pentru literatură, opri conversația pe care o avea cu 2 membri ai Parlamentului și o privi cu o intensitate care o făcu să clipească. Ducele de Ravencroft, la 45, niciodată căsătorit, erou de război legendar cu decorații de la regina în persoană, se opri în mijlocul sălii, statuia lui impunătoare, întorcându-se complet spre ea ca și când restul încăperii dispăruse. Și ducele de Westmont, la 38, scandalos divorțat, rebelul societății cu reputație de pasiune și pericol, scăpă paharul de șampanie din mână, lichidul auriu împrăștindu-se pe podea, în timp ce ochii lui negri o fixau cu o intensitate care îi tăie respirația. Constance nu înțelegea ce se întâmpla. Lady Margaret zâmbea discret lângă ea, mâna ei ghidând-o cu blândețe în jos pe scări. Muzica reluă, conversațiile reporniră, dar ceva fundamental se schimbase. Lady Pemberton, îmbrăcată într-o rochie mov exagerată, se uita la ea cu gura deschisă, evantaiul căzându-i pe podea. Înainte ca Constance să poată procesa ce se întâmpla, ducele de Thornbridge se apropia de ea cu pași hotărâți, figura lui aristocratică și căruntă perfectă pentru un duce. "Lady Margaret," spuse el cu o plecăciune respectuoasă, "și Lady Constance, dacă nu mă înșel, îmi permiteți onoarea de a fi prezentat oficial?" Constance simți cum pământul se mișcă sub picioarele ei. Ducele de Thornbridge, un om care putea conversa cu regina, care era consultat de primul ministru, îi cerea permisiunea să fie prezentat ei? "Ducele de Thornbridge," răspunse Lady Margaret cu plăcere evident. "Desigur, nepoata mea, Lady Constance Ashford. Constance, ducele de Thornbridge." El luă mâna ei și o sărută cu o eleganță care părea dintr-o altă eră. "Vreau să spun că am observat-o Lady Constance în diverse evenimente sociale, dar niciodată nu am avut plăcerea unei conversații. O eroare pe care sper să o corectez. Mi-ar face onoarea unui dans?" Constance clipi, complet dezorientată. "Eu, da, desigur, ducele meu." În timp ce o conducea spre ringul de dans, ea era conștientă de fiecare privire care îi urmărea.
Valsul începu și Thornbridge o ghidă cu eleganță, mâna lui fermă pe talia ei. Trebuie să mărturisesc ceva, Lady Constance, spuse el în timp ce dansau. V-am observat de mult timp. Am fost întotdeauna impresionat de demnitatea dumneavoastră, de modestia cu care purtați greutățile pe care societatea le plasează pe umerii dumneavoastră. Inima ei bătea neregulat. Sunteți prea gentil, ducele meu. Nu sunt gentil, sunt onest. Ochii lui albaștri o studiară. Am citit articolele dumneavoastră anonime în Chronicle despre reforma educației pentru fete. Da, știu că sunteți autoarea lor. Inteligența și pasiunea din acele cuvinte nu pot fi ascunse. Constance rămase fără cuvinte. Nimeni nu știa despre articolele ei. Era secretul ei, singura modalitate de a-și folosi mintea într-o lume care credea că mințile feminine nu valorau nimic. Cum ați... începu ea. Am prieteni la ziar, dar secretul dumneavoastră este în siguranță cu mine. Zâmbi. Am dorit dintotdeauna să întâlnesc mintea din spatele acelor argumente strălucite. Acum că o fac, sunt și mai impresionat. Dansul se termină prea repede, dar înainte ca Thornbridge să o poată escorta înapoi la mătușa ei, o altă figură impunătoare apăru în calea lor. Ducele de Ravencroft era mai înalt decât Thornbridge, cu umeri largi și o postură militară perfectă. Cicatrici subtile pe mâinile lui vorbeau despre batalii câștigate. Thornbridge, spuse el cu un ton respectuos, dar ferm, sper că nu vei monopoliza toată seara, Lady Constance. Ravencroft. Thornbridge se înclină ușor. Desigur că nu. Lady Constance, îți prezint ducele de Ravencroft. Ravencroft luă mâna ei cu o blândețe surprinzătoare pentru un om atât de mare. Lady Constance, ar fi o onoare imensă dacă ați accepta următorul dans. Constance nu înțelegea ce se întâmpla, dar se trezi spunând da. Thornbridge se retrase cu o privire care promitea că va reveni, iar Ravencroft o conduse înapoi pe ringul de dans, tocmai când un vals nou începea. Spre deosebire de eleganța academică a lui Thornbridge, Ravencroft dansa cu precizie militară. Fiecare pas era perfect cronometrat, fiecare mișcare calculată. Dar ceea ce o surprinse pe Constance fu blândețea din ochii lui căprui când o privea. Am luptat în 17 bătălii, Lady Constance, spuse el brusc. Am văzut barbarie, de care majoritatea oamenilor nu-și pot imagina. Am învățat să recunosc curajul când îl văd. Ea clipi, confuză. Nu sunt sigură că înțeleg, ducele meu. Când dai curajul, nu este doar pe câmpul de luptă. Este și în sălile de bal londoneze, unde o femeie păstrează demnitatea în fața cruzimii societății, unde continuă să trăiască cu grație atunci când alții ar fi cedat. Privirea lui era intensă. Sunteți un soldat, Lady Constance, doar că bătăliile dumneavoastră sunt nevăzute. Ceva în cuvintele lui o atinse profund. Pentru prima dată în ani, cineva văzuse nu victima, ci supraviețuitoarea. Nu știu ce să spun, șoptia. Nu spuneți nimic. Doar știți că eu vă văd. Zâmbi și pentru un moment masca soldatului căzu, dezvăluind un om cu o bunătate profundă. Și ceea ce văd este extraordinar. Când dansul se termină, Constance era zdruncinată emoțional. Doi duci, doi dintre cei mai importanți bărbați din Anglia, tocmai îi arătaseră o atenție și un respect pe care nu-l primise de la nimeni în ultimii 15 ani. Dar apoi simți o privire ardentă, intensă, periculoasă. Se întoarse și îl văzu pe ducele de Westmont, sprijinindu-se de o coloană de marmură, privind-o cu ochi negri care păreau să ardă prin veșmintele ei și să vadă direct în sufletul ei. Nicholas Davenport, ducele de Westmont, nu credea în dragoste la prima vedere până în acea seară. Divorțat cu scandal acum 2 ani, după ce soția lui îl înșelase și apoi îl acuzase public de cruzime pentru a-și acoperi propria culpă, Nicholas învățase să nu mai aibă încredere în nimeni. Ședea la margine, observând societatea care îl judeca când ea intrase în sală, și lumea lui s-a oprit. Nu era cea mai tânără femeie din încăpere, nici cea mai ornamentată, dar avea ceva,
O demnitate, o forță liniștită, o frumusețe care nu țipa pentru atenție, ci șoptea către cei destul de inteligenți să observe. Ochii ei, când îi măsuraseră sala, nu căutaseră aprobare. Căutaseră doar o cale de ieșire și această vulnerabilitate protejată de curaj îl făcuse să vrea să o protejeze și să o provoace în același timp. Apoi văzuse cum Thornbridge și Ravencroft o curtau pe ringul de dans și simțise ceva pe care nu-l mai experimentase de ani, gelozie pură și primitivă. Astea erau ale lui, nu știa cum știa, dar știa. Așa că aștepta, lăsând pe ceilalți doi să-și facă jocurile lor politicoase și respectuoase. El nu era genul de om politicos. Era genul periculos și când în sfârșit se apropie de ea, voiau să simtă pericolul. Lady Constance, spuse el apărând brusc în fața ei, fără a cere permisiunea nimănui. Vocea lui era scăzută, cu o calitate de catifea neagră care părea să alunece peste pielea ei. Dansați cu mine. Nu era o întrebare. Ea se întoarse să-l privească și în acel moment când ochii lor se întâlniră, Nicholas simți electricitatea între ei ca pe un șoc fizic. Văzu cum respira mai repede, cum obrajii se înroșiră ușor. Nu mi-ați fost prezentat, domnule, spuse ea, dar vocea îi tremura aproape imperceptibil. Ducele de Westmont. Se înclină, aproape o batjocură a politeței. Și acum că suntem prezentați, valsul următor este al meu. Sunt flătată, ducele meu, dar nu vi se cere să fiți flătată. Ochii lui negri o ținură captivă. Vi se cere doar să dansați. Lady Margaret, care observa schimbul, interveni cu un zâmbet amuzat. Constance, ducele de Westmont, este cunoscut pentru directitatea lui. De ce să nu accepți? Constance părea captivă între a fugi și a rămâne. În final, demnitatea ei, acel maldita demnitate care o făcea atât de atrăgătoare, o făcu să-i ofere mâna. Un singur dans, ducele meu. Ne vom vedea. Prinse mâna ei și o conduse pe ringul de dans cu o posesivitate care făcu pe mai multe doamne să gâfâie. Când o prinse în brațele lui pentru vals, Nicholas o trase mai aproape decât era strict necesar. Simți cum se încordă, apoi relaxa doar puțin în brațele lui. Sunteți conștientă, șopti el aproape de urechea ei, că în acest moment fiecare om din această sală mă urăște? De ce? Întrebă ea, vocea ei răgușită. Pentru că sunt eu cel care vă țin. Îi simți tremurarea. Thornbridge și Ravencroft sunt gentlemen. Ei vă vor curta cu poezie și respect. Eu nu sunt un gentleman, Lady Constance. Atunci ce sunteți? Un om care ia ceea ce vrea. Ochii lui o arseră. Și vă vreau pe dumneavoastră. Ar fi trebuit să fie scandalizată. Ar fi trebuit să se îndepărteze. În schimb, văzu cum pupilele ei se dilatau, cum buzele ei se întredeschideau. Nu mă cunoașteți, ducele meu. Ba da, vorbea serios acum. Vă cunosc pentru că suntem la fel. Ambii am fost judecați de o societate care nu merită să ne judece. Ambii am fost răniți. Ambii am învățat să supraviețuim în spatele unor ziduri pe care nimeni nu le poate pătrunde. Se aplecă mai aproape. Dar eu văd zidurile dumneavoastră, Constance, pentru că am ai mei și vreau să le dărâm pe amândouă. Sunteți nebun, șopti ea, dar nu suna ca o acuzație. Posibil. Zâmbi, un zâmbet periculos, frumos. Dar vă face inima să bată mai repede, nu-i așa? Roșeața care îi cuprinse obrajii fu răspunsul lui. Dansau în tăcere pentru câteva momente, dar nu era o tăcere confortabilă. Era încărcată cu tensiune, cu posibilitate, cu ceva pe care niciunul dintre ei nu îndrăznea să-l numească. De ce eu? Întrebă ea în cele din urmă. Sunt sigură că aveți opțiuni mai potrivite. Potrivite? Râse, dar nu cu cruzime. Am fost căsătorit cu o femeie potrivită, frumoasă, tânără, perfect educată. M-a înșelat, m-a mințit și apoi a răspândit minciuni despre mine pentru a-și proteja reputația. Privirea lui se întări. Nu vreau potrivită, vreau adevărat. Și dumneavoastră sunteți cel mai adevărat lucru pe care l-am văzut vreodată. Constance, simți cum lacrimile îi umplu ochii. Nu știți nimic despre mine.
Știu că ați sacrificat tot pentru familia dumneavoastră. Știu că rezistați în fața cruzimii cu grație. Știu că scrieți articole pasionate despre reforma educației sub pseudonim, credând că nimeni nu va afla. Văzut șocul din ochii ei. Da, și eu știu. Știu că citiți Byron și Shelley noaptea, când credeți că nimeni nu vă observă. Știu că vă plimbi singură în Hyde Park în fiecare dimineață la 6, când ceața încă acoperă lacul. Se opri. Și știu că sunteți singură de prea mult timp, la fel ca mine. Cum știți toate acestea? Vocea ei abia se auzea. Pentru că de 3 luni vă observ, de 3 luni încerc să găsesc curajul să vă abordez, iar în fiecare zi mi-a fost frică că o voi face greșit și voi pierde șansa. Tonul lui era brutal de onest. Și apoi v-am văzut intrând aici în seara asta și am știut că, dacă nu vorbesc acum, dacă nu revendic ceea ce vreau, voi regreta pentru restul vieții mele. Valsul se termină, dar niciunul dintre ei nu se mișcă imediat. Stăteau pe ringul de dans, privind unul la altul, în timp ce lumea se mișca în jurul lor. Sunteți periculos, șopti ea. Da, nu negă. Dar sunteți și dumneavoastră. Pentru inima mea, cel puțin. În acea clipă ceva se crăpă în pereții Constancei. Ceva pe care îl construise cu atâta grijă timp de atât de mulți ani. Nu știu ce să fac cu dumneavoastră, ducele de Westmont. Nicholas luă mâna ei, sărutând-o, dar de data asta sărutul fu mai lung, mai intim. Spuneți numele meu, Constance. Nicholas, șopti ea, și numele sună ca o promisiune pe buzele ei. Mai bine, zâmbi. Și ce să faceți cu mine? Simplu. Dați-mi o șansă să vă arăt că meritați tot ceea ce vi s-a refuzat. Dragostea, pasiunea, o viață care este mai mult decât doar supraviețuire. Înainte ca ea să poată răspunde, Thornbridge apăru lângă ei, politicos, dar ferm. Westmont, cu siguranță nu ai de gând să monopolizezi toată seara Lady Constance? Nicholas își întoarse capul încet, privirea lui provocatoare. De fapt, exact asta am de gând. Nicholas, murmură Constance, rușinată de scandalul potențial. Dar Nicholas nu cedă. Lady Constance, Lady Margaret vă așteaptă. Vă rog să mă scuzați pe mine și pe Thornbridge. Avem ceva de discutat. O escortă înapoi la mătușa ei, apoi se întoarse spre Thornbridge, care îl aștepta cu o expresie rece. Este sub protecția mea, spuse Thornbridge jos. Nu voi tolera jocurile tale cu ea. Nu sunt jocuri. Nicholas îl privi direct în ochi. Și nu este sub protecția ta. Nu este proprietatea nimănui. Dar dacă totul merge așa cum plănuiesc, va fi soția mea. Ești arogant. Sunt onest. Nicholas zâmbi fără căldură. Și tu știi că am dreptate. O simți și tu, nu-i așa? Acea legătură între noi doi. Și te înfurie pentru că știi că nu poți concura. Ești încă marcat de divorț. Societatea nu o va accepta ca duchesă dacă te alege pe tine. Atunci societatea poate să ardă. Nicholas făcu un pas mai aproape. Nu mă interpune între mine și ea, Thornbridge. Te respect, dar nu mă voi opri. Thornbridge studiu pentru un moment lung, apoi în cuvință încet. Dacă o rănești, aș prefer să mor. Era adevărul cel mai simplu pe care Nicholas îl spusese vreodată. Săptămânile care urmară balului transformară viața Constancei într-un vârtej pe care nu-l mai experimentase niciodată. Thornbridge îi trimitea cărți rare, ediții prime de Austen și Wordsworth, cu notițe scrise de mâna lui în margini, invitându-o la dezbateri intelectuale. Îi trimise invitație la o prelegere privată despre reforma educației, unde ea stătea în prima filă și contribuia cu opinii care făceau pe toți bărbații din încăpere să o privească cu admirație și ușoară teamă. Ravencroft apărea în plimbările ei matinale din Hyde Park, apărând din ceață ca un paznic tăcut. Nu vorbeau mult, el nu era un om de multe cuvinte, dar prezența lui era reconfortantă. Odată, când 2 bărbați beți încercaseră să o abordeze nepoliticos, Ravencroft apăruse ca o furtună, fizica lui impunătoare și privirea lui ucigașă, făcându-i pe bărbați să plece imediat. Apoi, blând, îi oferise brațul și o escortase acasă în siguranță, fără să ceară nimic în schimb. Dar Nicholas era constant prezent într-un mod
care o făcea să se simtă vânată și protejată în același timp. Apărea la evenimente sociale pe care ea le frecventa, mereu găsind-o în mulțime. Trimitea flori, nu buchetele pretențioase, ci o singură trandafir roșu în fiecare zi, cu o notă scurtă, o singură linie. Gândurile mele sunt ale tale. Timpul se mișcă prea încet departe de tine. Visele mele sunt pline de chipul tău. Notele erau atât de intime încât Constance le ascundea de camera ei, păstrându-le într-o cutie pe care o ținea sub pernă. Într-o dimineață, după 3 săptămâni de această curte intensă, Constance fu invitată la o expoziție de artă de către Thornbridge. Când sosi, fu surprinsă să găsească pe Ravencroft și Nicholas deja acolo. Cei 3 duci se priviră unul pe altul cu o tensiune aproape vizibilă. Lady Constance, Thornbridge se aplecă peste mâna ei. Ce plăcere neașteptată! Neașteptată? Nicholas râse sec. Am văzut invitația ta, Thornbridge. Nu ești atât de subtil pe cât crezi. Niciunul dintre voi nu este, adăugă Ravencroft calm. Și această competiție publică nu servește la nimic. Ba da, contraziese Nicholas privind-o pe Constance. Îi arată lui Constance că are opțiuni, că este dorită, că poate alege. Constance simți cum toți ochii din galerie se întorc spre ei. Acest moment devenea un spectacol public și ea nu știa dacă să fie flătată sau îngrijorată. Domnilor, spuse ea calm, vă apreciez atenția, dar nu sunt un premiu de câștigat într-o competiție. Nimeni nu a spus că ești, răspunse Nicholas imediat. Ești o femeie care merită să aleagă propriul destin și suntem 3 bărbați destul de înțelepți pentru a recunoaște asta. Atunci de ce îmi faceți alegerea atât de dificilă? Întrebă ea frustrat. Pentru că fiecare dintre noi crede că poate oferi ceea ce meriți, spuse Thornbridge. Eu îți ofer respect intelectual, conversație egală, o parteneriat al minților. Eu îți ofer protecție, stabilitate, o viață fără teamă, adăugă Ravencroft. Și eu, Nicholas făcu un pas mai aproape, vocea lui scăzută și intensă, îți ofer pasiune, adevăr fără filtre, o dragoste care arde, nu doar există. Constance simți cum respirația îi devine neregulată. Ochii lui Nicholas o țineau prizonieră și în acel moment știa pe cine alesesese. Poate că știuse dintotdeauna. Acea seară, când Nicholas o escortă la trăsura ei, după ce combătuse verbal cu Thornbridge pentru acest privilegiu, o opri cu o mână blândă pe brațul ei. Trebuie să vorbim, spuse el, în privat. Nicholas, nu este... Te rog. Tonul lui o surprinse, vulnerabil, aproape disperat. Doar 10 minute. Grădinile de la spatele galeriei sunt pustii. Te rog, Constance. Ea știa că ar fi trebuit să refuze. O doamnă neînsoțită într-o grădină cu un duce divorțat? Scandalul ar fi fost imens, dar ceva în ochii lui, ceva în felul în care numele ei suna pe buzele lui, o făcu să cedeze. 10 minute, acceptă ea. O conduse prin porțile din fier forjat în grădina umbrită, unde lanternele atârnate în copaci aruncau lumină tremurătoare. Aerul mirosea a iasomie și ploaie apropiată. De ce am venit aici?" întrebă ea, înfășurându-și brațele în jurul ei. Nicholas își scoase haina și o așeză pe umerii ei înainte ca ea să protesteze. Pentru că trebuie să știi ceva despre mine, despre trecutul meu. Știu despre divorț. Nu știi adevărul. Se întoarse spre ea, fața lui tensionată în lumina lanternelor. Soția mea, Catherine, m-a înșelat cu fratele ei Vitreg timp de 2 ani înainte ca eu să descoper. Când am confrunt-o, a spus că mă va distruge dacă încerc să divorțez de ea. Am divorțat oricum. Râse amar. A ținut promisiunea. A răspândit minciuni că am bătut-o, că am fost violent, că am abuzat de ea. Jumătate din societate încă crede aceste lucruri. Constance, simți cum inima îi se strânge. Nicholas, nu am atins-o niciodată cu violență, niciodată. Dar nu am putut dovedi asta și ea știa. Divorțul mi-a costat aproape tot, reputația mea, relațiile mele, încrederea societății. O privi direct în ochi.
De aceea sunt atât de precaut. De aceea mă tem să am din nou încredere. Catherine m-a învățat că oamenii pot minți cu fețe frumoase și cuvinte dulci. Și totuși mă cer să am încredere în tine, spuse Constance încet. Nu, îți cer să-mi dai o șansă să-ți câștig încrederea. Făcu un pas mai aproape. Constance, știu că Thornbridge și Ravencroft sunt opțiuni mai sigure. Thornbridge îți oferă respectabilitate. Ravencroft îți oferă protecție. Eu îți ofer doar pe mine. Un om stricat, cu un trecut complicat și o reputație murdară. De ce îmi spui toate acestea? Pentru că trebuie să știi cu cine te implici dacă mă alegi. Vocea lui se frânse ușor. Nu vreau să mă alegi și apoi să regreți când realizezi ce costuri vine asta. Constance îl studiu în lumina tremurătoare. Văzu vulnerabilitatea pe care o ascundea de restul lumii, frica de respingere pe care o purta ca pe o armură. Pot să-ți spun un secret? Șoptia. Orice. Nu vreau siguranță. Am avut siguranță. Siguranța unei viețimi unde știam exact ce să aștept în fiecare zi, unde nimeni nu vedea în mine ceva mai mult decât o săracă fată nemaritată. Făcu un pas spre el. Tu mă faci să mă simt vie, Nicholas. Mă faci să vreau lucruri pe care mi-am învățat să nu le mai vreau. Mă faci să cred că poate, doar poate, nu este prea târziu pentru mine să am mai mult decât doar existență. Nu este prea târziu, spuse el fierbinte. Cum ar putea fi? Ai 39 de ani, nu 90. Ai toată viața în fața ta. Și tu, întrebă ea, ce-ți dorești tu? Pe tine, simplu, direct, devastator, doar pe tine. Când buzele lui o atinseră, Constance simți cum lumea se înclină pe axa ei. Nu fusese niciodată sărutată, nu așa. Thornbridge o sărutase pe mâna galant, dar asta era ceva diferit. Nicholas o sărută ca pe ceva prețios și periculos în același timp. Mâinile lui îi încadrau fața, degetele lui mari șterând lacrimile pe care nu realizase că le vărsase. Sărutul începu blând, întrebător, dar când ea răspunse, când mâinile ei se încolăciră în jurul gâtului lui, el o trase mai aproape, aprofundând sărutul până când ea nu mai putea respira, gândi, exista decât în brațele lui. Când se despărțiră, amândoi erau fără aer. Spune-mi că mă vrei, murmură el în gura ei. Spune-mi că nu sunt nebun să cred că am o șansă. Mă sperii, șopti ea sincer. Bine, zâmbi, acel zâmbet periculos, frumos. Pentru că și tu mă sperii. Dar hai să ne înfricoșăm împreună. În acea noapte, când se întoarse acasă, Constance știa că făcuse alegerea. Îi va spune lui Thornbridge și lui Ravencroft, cu amabilitate, cu respect, dar ferm. Inima ei aparținea unui duce rebel cu ochi negri și un trecut complicat. Și pentru prima dată în 39 de ani, Constance Ashford se simțea cu adevărat vie. A doua zi dimineață, Constance îi invită pe Thornbridge și Ravencroft pentru ceai la reședința Lady Margaret, determinată să fie onestă cu ambii. Thornbridge sosi primul, elegant ca întotdeauna, cu un buchet de crini albi. Ravencroft veni la câteva minute mai târziu, statuia lui militară perfectă când intră în salon. Domnilor, începu Constance, mâinile ei tremurând ușor în timp ce își turna ceai. V-am invitat pentru că trebuie să fiu onestă cu amândoi. Ați fost extraordinar de gentil cu mine, mai mult decât merit. Meriți mult mai mult, o întrerupse Thornbridge blând. Vă rog, lăsați-mă să termin. Respiră adânc. Sunteți ambii bărbați minunați. Orice femeie ar fi norocoasă să fie curtată de voi, dar inima mea a făcut o alegere pe care mintea mea poate că nu o înțelege încă complet. Ravencroft închise ochii pentru o clipă. Westmont. Da, vocea ei era fermă acum. Știu ce veți spune, că este periculos, că trecutul lui este complicat, că alegerea lui va veni cu costuri sociale. Știu toate acestea, dar se opri, găsind cuvintele. Când sunt cu el, mă simt vie într-un mod pe care nu l-am simțit niciodată. Și după 39 de ani de a exista doar pentru alții, vreau să trăiesc pentru mine. Tăcerea care urmă fu grea.
Apoi Thornbridge se ridică, apropiindu-se de ea cu pași lenți. Lady Constance, spuse el, luându-i mâna. Nu voi pretinde că nu sunt dezamăgit, dar respect alegerea dumneavoastră. Westmont este un om norocos, sper că înțelege asta. Va înțelege, spuse Ravencroft, ridicându-se și el. Marea lui statuie părea deodată obosită, pentru că dacă nu o face, va avea de-a face cu mine. O privi direct. Dacă te rănește vreodată, Constance, și folosesc prenumele tău pentru că mi-ai permis această familiaritate, vreau să știi că am să fiu acolo, întotdeauna. Mulțumesc, șoptia, lacrimile umplându-i ochii. Amândoi sunteți mai buni decât merit. Nu, spuse Thornbridge ferm, meriți exact asta și mai mult. După ce plecară, Constance se prăbuși pe canapea, istovită emoțional. Lady Margaret intră în salon, privind-o cu o expresie ciudată. L-ai ales pe cel mai complicat, observă mătușa ei. Știu, dar este și cel care te face să strălucești. Lady Margaret zâmbi. Așa că aprob. Dar, Constance, fii atentă. Bărbații cu răni adânci pot iubi fierbinte, dar pot și răni la fel de profund când se tem. Cuvintele acestea ar fi trebuit să o avertizeze. Dar Constance era prea fericită pentru a le acorda atenția cuvenită. Următoarele 6 săptămâni fură cele mai fericite din viața Constancei. Nicholas o curtă cu o intensitate care o lăsa fără suflare. O ducea în excursii lungi, în trăsură deschisă, spre proprietatea lui de la marginea Londrei, o moșie magnifică cu grădini care păreau fără sfârșit. Îi arătă biblioteca lui personală, o încăpere uriașă, cu pereți acoperiți de cărți de la podea la tavan. Toate acestea sunt ale tale acum, spusese el privind-o cum atingea cu reverență volumele rare. Tot ce am este al tău. Luau cina împreună, conversații care durau ore despre literatură, politică, viață. Nicholas o provoca intelectual într-un mod pe care nimeni altcineva nu o făcuse. Nu o trata ca pe o femeie fragilă care trebuia protejată de subiecte dificile, o trata ca pe o egală. Și săruturile, Doamne, săruturile! În biblioteca lui, în grădinile umbroase, odată chiar în trăsură când ploaia îi surprinsese pe drum spre casă. Nicholas o săruta ca și când ar fi murit de sete și ea ar fi singura sursă de apă din lume. Vreau să te mărități cu mine, îi spusese el într-o seară când stăteau pe terasa proprietății lui privind soarele apunând. Nu acum, nu până nu ești complet sigură, dar vreau să știi că aceasta este intenția mea. Tu, pentru totdeauna. Constance simțise cum inima îi se topea. Nicholas, nu trebuie să răspunzi acum. O prinse în brațe. Doar știu, ești femeia pentru care aș renunța la tot. Totul părea perfect, prea perfect. Și apoi catastrofa lovi. Totul începu cu o scrisoare anonimă livrată lui Nicholas la clubul lui. În ea, cineva îngrijorat de binele lui, atașase copii ale unor presupuse scrisori între Constance și Thornbridge. Scrisori în care Constance discuta planuri elaborate pentru a-l folosi pe Nicholas pentru titlul și averea lui, apoi pentru a-l abandona pentru Thornbridge, odată ce obținea ceea ce dorea. Scrisorile erau sofisticate, imita perfect caligrafie Constancei, făceau referire la conversații intime pe care numai ei doi le-au avut. Cineva petrecuse luni planificând această distrugere. Nicholas citise scrisorile în biroul lui, singur, și cu fiecare cuvânt zidurile pe care le construise cu atâta grijă în jurul inimii lui reveneau. Mâinile lui tremurau când ajunse la ultima scrisoare, cea în care Constance descria în detaliu cum Nicholas era patetice de ușor de manipulat și cum bărbații răniți sunt cei mai ușor de controlat. Suna exact ca Catherine, exact ca ex-soția lui. Și frica pe care o îngropase adânc, frica că niciodată nu va putea avea din nou încredere, exploză în furie oarbă. Nu verifică scrisorile, nu întrebă pe Constance, pur și simplu crezuse. Pentru că în adâncul lui, frica lui de a fi din nou trădat era mai puternică decât dragostea lui.
Confruntarea se petrecu la un dineu la reședința Thornbridge, ironică unde toată înalta societate londoneză era prezentă. Constance sosise cu Lady Margaret, strălucitoare într-o rochie verde smarald, surâsul ei radiant când îl văzuse pe Nicholas în celălalt capăt al salonului. Dar când se apropie de el, văzu imediat că ceva era groaznic în neregulă. Ochii lui erau reci, goi, nu mai erau bărbatul cald care o sărutase cu pasiune cu doar 2 zile înainte. Nicholas, șoptia atingându-i brațul. Ce s-a întâmplat? Nu mă atinge. Vocea lui era șters de orice emoție, ceea ce o sperie mai mult decât dacă ar fi strigat. Oamenii din jur începură să observe. Conversațiile scădeau. Nu înțeleg, începuia. Înțelegi perfect. O privi cu un dispreț atât de rece încât i-a făcut un pas înapoi. Am fost un prost, din nou, am crezut că ești diferită, că erai reală. Râse, un sunet crud, gol. Dar ești exact ca Catherine. Poate chiar mai bună la asta, pentru că m-ai făcut să cred cu adevărat. Nicholas, despre ce vorbești? Panică începu să se instaleze în pieptul ei. Scrisorile tale către Thornbridge, planurile tale elaborate, felul în care ai manipulat fiecare conversație, fiecare moment intim pentru a obține exact ceea ce voiai. Se aplecă mai aproape, vocea lui scăzută și veninoasă. Mă întreb, l-ai sărutat și pe el, așa cum m-ai sărutat pe mine? Sau acele săruturi erau rezervate pentru mine, pentru a fi sigură că mai cârlig bine? Constance, simți cum sângele îi dispare din față. Nicholas, nu știu despre ce scrisori vorbești. N-am scris niciodată lui Thornbridge. Nu te obosi cu minciunile, o întrerupse. Am văzut dovezile, caligrafia ta, detalii pe care doar tu și cu mine le știm. Ești o mincinoasă talentată, Constance. Trebuie să-ți recunosc asta. Oamenii se adunau acum, privindu-i cu șoc și excitație bolnavă pe fețele lor. Lady Pemberton arăta încântată. Nicholas, te rog, spuse Constance, lacrimile începând să curgă pe obrajii ei. Nu știu ce ți s-a arătat, dar orice este fals. Eu te iubesc. Cum aș putea nu pronunța acel cuvânt? Vocea lui crăpă pentru prima dată. Nu îndrăzni să pronunțe acel cuvânt când totul a fost o minciună. Nu a fost o minciună, strigă ea, demnitatea ei prăbușindu-se. Nimic din ceea ce am simțit pentru tine nu a fost o minciună. Atunci explică-mi scrisorile, explică-mi conversațiile tale cu Thornbridge despre planurile tale. Îi arătă un plic. Explică-mi asta. Constance luă plicul cu mâini tremurânde și îl deschise. Când văzu conținutul, scrisori care arătau exact ca scrisul ei, discutând lucruri pe care ea nu le-ar fi spus niciodată, simți cum lumea se prăbușea. Acestea sunt false, șoptia. Nicholas, nu am scris aceste lucruri. Cineva încearcă să ne distrugă. Cât de convenabil. Nu credea. Putea vedea în ochii lui. Nu credea nimic din ceea ce spunea. Thornbridge a apărut brusc lângă ei. Westmont, ce naibă se întâmplă aici? Întreabă-o pe femeia ta, răspunse Nicholas cu venin. Aparent ați doi ați planificat destul de elaborate împreună. Ce? Thornbridge păru complet confuz. Despre ce vorbești? Despre scrisorile Constancei către tine, despre planurile voastre. Nicholas se întoarse, pregătindu-se să plece. Dar nu contează, am terminat, cu amândoi. Nicholas, te rog, Constance îl prinse de braț, disperată. Nu pleca așa, lasă-mă să explic. Nu există nimic de explicat. O îndepărtă, gestul atât de rece încât o făcu să se poticnească. Am fost prost să cred că cineva ca tine, o femeie disperată după titlu și securitate, ar putea vreodată să mă iubească cu adevărat. O măsură din cap până în picioare. Ești exact ceea ce Lady Pemberton spunea întotdeauna. O oportunistă fără valoare. Cuvintele îl loviră ca niște pumne fizice. Constance, simți cum genunchii îi se înmoaie. Lady Margaret o prinse înainte să cadă. Nicholas Davenport, spuse Thornbridge cu o voce periculoasă, te-ai dus prea departe. Ba nu, răspunse Nicholas, vocea lui moartă. Nu m-am dus destul de departe. Ar fi trebuit să știu mai bine, odată trădat, de 2 ori prost. Se uită o ultimă dată la Constance și pentru o clipă, doar o clipă,
I-a văzut durerea ascunsă în spatele furiei. Ai câștigat, Constance. Ai reușit să-mi spargi inima. Sper că a meritat. Și apoi plecă, lăsând-o pe Constance distrute în mijlocul unei săli pline de priviri curioase și șoaptă răutăcioase. Lady Pemberton zâmbea în colțul ei. Următoarele 3 zile fură o ceață de durere. Constance nu mânca, nu dormea. Stătea în camera ei, încercând să înțeleagă ce se întâmplase. Scrisorile erau atât de perfecte, atât de convingătoare. Cineva petrecuse luni studiind-o, învățând caligrafie ei, ascultând conversațiile ei private cu Nicholas. Lady Margaret angajă investigatori privați pentru a găsi sursa scrisorilor. Thornbridge veni personal pentru a-i asigura că nu primise niciodată asemenea scrisori de la ea, că totul era o fabricație bolnavă. Cineva te urăște destul de mult pentru a petrece timp și bani considerabili distrugându-te, spuse Thornbridge sumbru. Dar cine? Răspunsul veni în a 4-a zi, când tânăra cameristă a Lady Pemberton, sfâșiată de vinovăție, veni la Lady Margaret cu o mărturisire. Lady Pemberton, aliată cu o fostă amantă geloasă a lui Nicholas, orchestrase întregul plan. Angajaseră un falsificator profesionist, un servitor corupt care ascultase la uși și petrecuseră luni construind dovezile perfecte. De ce? Pentru că Lady Pemberton nu putea suporta să vadă pe Constance fericită după ce o umilise atâția ani. Iar fosta amantă a lui Nicholas voia răzbunare pentru că el o respinsese pentru Constance. Când Lady Margaret prezentă dovezile, mărturii semnate, chitanțe plătite falsificatorului, totul, Constance simți un amestec de vindicare și deznădejde. Trebuie să-i spun lui Nicholas, spuse ea. Nu! Lady Margaret fu fermă. El trebuie să vină la tine. Te-a acuzat public, te-a umilit și a refuzat să-ți asculte explicațiile. Dacă alergi după el acum, vei stabili precedentul că poate să te trateze astfel ori de câte ori îi este frică. Dar el suferă și tu nu suferi. Mătușa ei o prinse de umeri. Constance, te iubesc. Dar trebuie să înveți să-ți prețuiești propria demnitate. Nicholas trebuie să-și ceară scuze. Trebuie să se umilească așa cum te-a umilit pe tine. Altfel, această dinamică se va repeta la infinit. În adâncul ei, Constance știa că mătușa ei avea dreptate. Dar inima ei strigă pentru Nicholas, știind că trecutul lui îl făcuse să reacționeze astfel. În a 5-a zi, când durerea deveni insuportabilă, Constance luă o decizie. Plec la proprietatea ta din Scoția. Nu pot rămâne în Londra. Să văd mila în ochii tuturor. Să știu că el este la doar câteva străzi distanță. Lady Margaret nu încercă să o oprească. Voi veni cu tine. Nu, am nevoie să fiu singură. În acea seară, Thornbridge și Ravencroft veniră să-și ia rămas bun. Ambii reîncepură curtoaria lor, oferind protecție și securitate, dar Constance refuză blând. Inima mea este încă a lui. Știu că sunteți un prost, dar nu pot pur și simplu să o opresc din a-l iubi. Atunci așteptăm, spuse Ravencroft simplu. Dacă el nu înțelege ce a pierdut, vom fi aici. Constance plecă spre Scoția în zorii zilei următoare, fără să știe că în aceeași noapte Lady Margaret fusese să-l viziteze pe Nicholas la proprietatea lui. Nicholas nu dormise de 6 zile. Bea whisky în biblioteca lui întunecoasă privind focul, încercând să înțeleagă de ce victoria lui se simțea ca înfrângere. O alungase, o umilise public, își protejase inima. Atunci de ce simțea că tocmai își pierduse sufletul? Când mătușa lui, Lady Helena, sora defunctului tată, intră în bibliotecă fără să bată, el nici măcar nu ridică privirea. Ai fost întotdeauna o prostul, spuse ea fără preambul, dar acum ai atins noi culmi. Nu sunt în dispoziție, mătușă Helena. Nici eu nu sunt. Aruncă un plic gros pe biroul lui. Citește. Dacă sunt mai multe scrisori de la Constance. Nu sunt de la Constance, idiotule. Sunt dovezile că scrisorile pe care le-ai văzut erau false, fabricate de Lady Pemberton și o femeie care pretinde că ai făcut-o să sufere când ai refuzat-o pentru Constance. Nicholas se încremenă. Încet ridică plicul și îl deschise.
În el erau mărturii semnate, chitanțe și o scrisoare de mărturisire de la o cameristă speriată care detalia exact cum fusese realizată înscenarea. Cu fiecare cuvânt citit, Nicholas simțea cum lumea lui se prăbușea. Nu erau adevărate, scrisorile nu erau adevărate, Constance nu-l mințise și el o distruse. Doamne, șopti el mâinile tremurând, ce am făcut? Ai distrus singura femeie care te-a iubit cu adevărat, spuse Lady Helena fără milă. Ai lăsat frica ta să distrugă fericirea ta. Exact așa cum Catherine a dorit. Te-a rănit atât de profund, încât nu mai poți avea încredere în nimeni, nici măcar în femeia care și-a dăruit inima fără condiții. Nicholas se ridică brusc, biroul răsturnându-se. Unde este ea? Trebuie să-i spun, a plecat. În Scoția, la proprietatea lui Lady Margaret. A plecat acum 3 zile. Scoția era la peste o zi călătorie. Trebuie să merg după ea. Da, trebuie. Lady Helena îl privi sever. Dar, Nicholas, nu te aștepta să te ierte ușor. I-ai spart inima în public. I-ai spus lucruri pe care nu pot fi niciodată complet uitate. Dacă vrei să o recuperezi, va trebui să te lupți pentru ea. Și chiar și atunci poate decide că durerea nu valorează riscul. Nu-mi pasă. Nicholas era deja în mișcare, strigând după servitorii lui. Voi lupta pentru ea până în ultima mea zi, dacă este necesar, pentru că fără ea nu sunt nimic. Furtuna lovi când Nicholas era la jumătatea drumului spre Scoția. Ploaia torențială făcu drumurile aproape imposibil de navigat, dar el refuză să se oprească. Schimbă caii de 3 ori, plătind averi pentru a continua călătoria. Conducea el însuși trăsura în segmente unde nu găsea conducători auto dispuși să riște vremea. Ajunse la proprietatea din Scoția, o moșie izolată pe un deal, înconjurată de păduri, la 3 zile după ce plecase din Londra. Era mudat până la piele, istovit și disperit. Un majordom, în vârstă, deschise ușa, privind-o cu dezaprobare evidentă. Ducele de Westmont pentru a o vedea pe Lady Constance, spuse Nicholas, vocea lui răgușită. Lady Constance nu dorește vizitatori. Nu sunt un vizitator. Sunt... Ce era el? Nu mai era logodnicul ei. Probabil că era ultimul om pe care vroia să-l vadă. Sunt un prost care trebuie să-și ceară iertare. Lady Constance a fost foarte clară. Nu dorește să vă vadă. Durerea care îl străpunse fu fizică. Atunci pot să aștept, afară, până când acceptă să-mi acorde 5 minute? Majordomul îl studiu. Afară? În furtună, ducele meu? Voi aștepta cât va fi nevoie. Și așa făcu. Nicholas se așeză pe treptele din fața ale moșiei, în ploaia torențială, și aștepta. Majordomul îi aduse o pătură pe care el o refuză. Ora de cină trecu, noaptea căzu, ploaia continuă. În interiorul casei, Constance sta la fereastra dormitorului ei, privind figura lui înghembuită pe trepte. Inima ei era sfâșiată între furia justificată și dorința disperată de a-l ierta. Este acolo de 6 ore, spuse ea fără să se întoarcă. Lady Margaret venise în cele din urmă, neputând să-și mai controleze preocuparea. Lasă-l să stea, răspunse mătușa ei. Dacă este serios, va aștepta. Și dacă îngheață, atunci va învăța o lecție valoroasă despre consecințe. Dar la miezul nopții, când temperatura scăzu și ploaia se transformă în lapoviță, Constance nu mai putu suporta. Coborâ scările înfășurată într-un halat și deschise ușa de la intrare. Nicholas era încă acolo, tremurând violent, buzele albastre. Ești un idi, spuse ea. Știu. Dinții lui clănțăneau. Dar sunt idiotul tău dacă vrei să mă mai ai. Intră înăuntru înainte să mor de hipotermie. El se ridică cu greu, picioarele înțepenite după ore de șezut. În interior, majordomul deja pregătise focul în salon și adusese prosoape calde. Constance rămase la distanță, brațele încrucișate, în timp ce Nicholas se usca și se încălzea lângă foc. Când în sfârșit se întoarse spre ea, ochii lui erau plini de lacrimi. Nu știu de unde să încep, spuse el. Începe cu adevărul. Adevărul este că sunt un laș. Vocea lui se frânse. Adevărul este că atunci când am văzut acele scrisori, toată frica mea,
Toată durerea pe care Catherine mi-a provocat-o a explodat. Și în loc să am încredere în tine, în femeia care mi-a arătat numai onestitate și dragoste, am ales să cred cea mai rea versiune posibilă. M-ai umilit, Nicholas. Lacrimile îi curgeau acum. M-ai numit oportunistă fără valoare în fața a peste 100 de oameni. Mi-ai spus că eram patetică, disperată. Știu. El făcu un pas spre ea, apoi se opri când ea se retrase. Și nu există scuză pentru asta. Nu există nimic pe care aș putea spune care să facă ca acele cuvinte să dispară. Tot ce pot spune este că provin dintr-o durere atât de adâncă încât m-a orbit. Dar asta nu te scuză, pentru că tu nu erai Catherine, tu nu m-ai mințit niciodată și eu am aruncat dragostea ta ca pe gunoi pentru că m-am temut prea mult să cred în ea. Cum pot avea încredere în tine din nou, șopti ea? Cum pot să știu că data viitoare când te vei teme, nu vei face același lucru? Nu poți ști. Fu brutal de onest. Tot ce pot oferi este promisiunea că voi petrece fiecare zi a vieții mele câștigându-ți încrederea înapoi, că voi merge la terapie, că voi lucra asupra rănilor mele în loc să le las să mă controleze, că te voi alege pe tine în fiecare zi, chiar și când este greu, chiar și când mă sperii. Căzu în genunchi în fața ei. Constance, te iubesc. Te iubesc mai mult decât am crezut că este posibil să iubești pe cineva. Și dacă îmi dai o șansă, doar una, voi petrece restul vieții mele, dovedind că sunt demn de tine. Constance îl privi pe bărbatul în genunchi în fața ei, un duce mândru umilindu-se complet, și simți cum rezolvarea ei începe să se crapă. O singură șansă, spuse ea în cele din urmă, dar Nicholas, dacă mă rănești din nou așa, nu voi. Se ridică, dar nu încercă să o atingă. Și dacă o fac, mă voi îndepărta eu însumi, pentru că nu voi merita să respir același aer cu tine. Tăcerea care urmă fu lungă. În cele din urmă, Constance făcu un singur pas spre el. Nu este iertare completă, spuse ea încet. Va dura timp. Încrederea se câștigă încet. Am tot timpul din lume și trebuie să-mi cer scuze public. Așa cum m-ai umilit public, trebuie să-mi dai satisfacție publică. Am de gând, am deja scrisori pregătite pentru toate ziarele londoneze, detaliind exact ce s-a întâmplat, cine a fabricat dovezile și cât de greu greșit am fost. O privi direct. Și am de gând să fac o declarație publică la următorul mare bal, unde voi anunța că ești femeia pe care intenționez să o iau de soție, dacă vei accepta în cele din urmă. Nicholas, nu acum, o întrerupse el blând. Nu îți cer să răspunzi acum. Doar îți cer să-mi dai șansa de a-ți arăta că pot fi bărbatul pe care meriți. Constance respiră adânc, apoi făcu ultimul pas care îi separau. Ridică mâna și atingea fața lui, șterge înd o lacrimă care îi curgea pe obraz. Ești un idiot, șopti ea. Cel mai mare, zâmbi printre lacrimi, dar ești idiotul meu. Când el o sărută, fu diferit de toate celelalte săruturi. Fu un sărut de iertare, de promisiune, de reconstrucție. Fu dureros și frumos în același timp. Te iubesc, murmură el în gura ei. Te iubesc atât de mult încât mă sperie. Bine, ea zâmbi prin lacrimi, pentru că și tu mă sperii. Dar hai să ne înfricoșăm împreună. Măsace și. 6 luni mai târziu, balul de toamnă al ducesei de Somerset era cel mai așteptat eveniment al sezonului londonez. Toată înalta societate era prezentă, inclusiv Lady Pemberton, acum ruinată social după ce scandalul fabricării scrisorilor ieșise la lumină, dar încă încercând să mențină aparențele. Constance intră în salonul de bal la brațul lui Nicholas, acum ducesa de Westmont. Rochia ei era o capodoperă de mătase color ivory, cu broderie de aur, cadoul lui Nicholas pentru nunta lor intimă de acum 3 luni. Inelul de diamante de pe degetul ei strălucea în lumina candelabrelor, dar adevăratul strălucire venea dinăuntru. Constance nu mai era femeia invizibilă care se ascundea de priviri. Era o duchesă încrezătoare, iubită și în sfârșit complet vie. Pregătită? Șopti Nicholas, privind-o cu o adorație care încă îi tăia respirația.
Pentru orice, atât timp cât ești lângă mine. Intrarea lor cauzase o răsturnare în conversații. Oamenii se opreau să se uite la cuplul care supraviețuise scandalului și ieșise mai puternic. Thornbridge și Ravencroft se apropiară, amândoi zâmbind. După momentul inițial de incomoditate, cei trei duci deveniseră prieteni, legați de respectul mutual și dragostea împărtășită pentru Constance. Westmont, spuse Thornbridge, întinzând mâna. Constance, arătați radianți. Îmi mulțumesc, răspunse Constance cu căldură. În ultimele luni învățase că poți iubi pe cineva și totuși alege pe altcineva, că inimile sunt complicate, dar oneste. A sosit timpul, anunță Nicholas după o oră de dans și conversație. Conducea pe Constance pe o platformă ridicată, unde orchestra tocmai terminase un set. Doamnelor și domnilor, spuse el, vocea lui purtând prin sală, am cerut un moment al atenției voastre pentru a face o declarație. Sala deveni tăcută. Lady Pemberton părea palidă. Acum 6 luni am făcut cea mai mare greșeală a vieții mele. Am acuzat această femeie extraordinară, soția mea Constance, de lucruri oribile bazate pe dovezi fabricate. Nu i-am dat șansa să se apere. Am ales frica în locul dragostei. Se opri privind-o pe Constance. În public am umilit-o, așa că în public trebuie să recunosc. Am greșit, complet, iremediabil greșit. Șoapte plină întregul sală. Constance Ashford, acum Constance Davenport, ducesa de Westmont, este cea mai curajoasă, mai inteligentă, mai generoasă femeie pe care am cunoscut-o vreodată. Faptul că m-a iertat, că mi-a dat o a doua șansă, este o har pe care nu îl merit, dar pentru care voi fi recunoscător în fiecare zi a vieții mele. Luă mâna Constancei, sărutând-o. Toată viața ta, societatea te-a tratat ca pe ceva de aruncat, dar pentru mine ești totul. Și vreau ca toți să știe, sunt cel mai norocos bărbat din Anglia pentru că ea m-a ales pe mine. Aplauze explodară prin sală. Oameni plângeau. Adevărat, din inimă plângeau la declarația lui publică. Lady Pemberton ieși discretamente, învinsă în sfârșit. Când Nicholas o coborî de pe platformă, Constance îi șopti, ai fost perfect. Nu, zâmbi. Dar cu tine învăț să fiu mai bun. Dansară până târziu în noapte, înconjurați de prieteni și familie. Lady Margaret privea cu lacrimi de fericire. Surorile Constancei, venite special din țară, radiaseră de mândrie. Când în sfârșit se întoarseră la reședința lor londoneză, la primele ore ale dimineții, Nicholas o ridică pe prag tradițional. La ce te gândești?" întrebă el, văzând expresia ei gânditoare. La cât de diferit arată viața mea față de acum un an. Îl privi. Acum un an eram invizibilă, nemaritată, fără speranță. Și acum sunt văzută, iubită și plină de speranță pentru viitor. Zâmbi. Ai făcut asta pentru mine, Nicholas. M-ai făcut să cred că nu este niciodată prea târziu pentru dragoste. Nu, dragă mea, o sărută blând. Tu ai făcut asta pentru tine. Eu am fost doar destul de norocos să fiu acolo când în sfârșit ai permis lumii să vadă cine ești cu adevărat. În dormitorul lor, în brațele unuia celuilalt, Constance știa că găsise în sfârșit locul unde aparținea. Nu în titluri sau poziții sociale, ci în iubirea unui bărbat care o vedea complet, cu toate defectele și frumusețile ei, și o alege în fiecare zi. Te iubesc, șopti ea în întunericul îmbrățișării lor. Și eu te iubesc. Vocea lui era adormită, satisfăcută. Pentru totdeauna, Constance, pentru totdeauna. Și în cele din urmă, după 39 de ani de așteptare, Lady Constance Ashford, acum ducesa de Westmont, avea totul ce își dorise vreodată, să fie văzută, iubită și vie cu adevărat. Epilog. Primăvara următoare aduse schimbări miraculoase în Londra. Nicholas și Constance deschiseseră o școală pentru fete din familii sărace, folosind articolele pasionate ale Constanței ca fundație pentru curriculum. Constance, după ani de a-și ascunde vocea, acum vorbea public despre reforma educației,
cu Nicholas mândru lângă ea la fiecare discurs. În grădinile proprietății lor de țară, unde petreceau tot mai mult timp departe de intrigi londoneze, Constance descoperea o pace pe care nu o cunoscuse niciodată. Avea un soț care o adora, o cauză care îi dădea scop și o familie care se extindea să includă nu doar sângele, ci sufletele alese. Lady Margaret, acum la 66, petrece majoritatea timpului la moșia lor, bucurându-se de rolul de matriarhă familială. Thornbridge și Ravencroft vizitau des, ambii găsindu-și în cele din urmă propriile căsnicii fericite cu femei care prețuiau bunătatea lor. Dar în această dimineață de primăvară specială, Constance stătea în grădina de trandafiri, o mână pe burtă ei ușor rotunjită. La 40 de ani, medicii îi spuseseră că era periculos, că la vârsta ei, dar ea și Nicholas deciseseră să riște. Viața însemna riscuri, dragostea însemna curaj. Gânduri serioase? Întrebă Nicholas, apărând din spatele ei și înfășurându-și brațele în jurul taliei ei, mâinile lui acoperind ale ei pe burta unde copilul lor creștea. Mă gândesc cât de mult s-a schimbat în 2 ani. Se rezemă de el. Cât de mult m-am schimbat. Tu nu te-ai schimbat, dragă mea. O sărută pe gât. Doar ai devenit versiunea ta cea mai adevărată. Femeia care ai fost întotdeauna sub toate straturile de protecție pe care societatea te-a forțat să le porți. Și tu? Se întoarse în brațele lui. Ai devenit bărbatul pe care ai visat întotdeauna să fii? Cu tine? Sunt mai mult decât am visat vreodată să fiu posibil. Ochii lui negri străluciră cu emoție. Ești cel mai bun lucru care mi s-a întâmplat vreodată, Constance. Tu și acest copil care vine. O fată, spuse ea brusc. Vreau o fată. Atunci o fată va fi. Râse. Și o vom crește să fie exact ca mama ei, curajoasă, inteligentă, refuzând să fie definită de așteptările altcuiva. Și ca tatăl ei, pasionată, onestă, capabilă de dragoste profundă și iertare. Stăteau împreună în grădină, 2 suflete care găsiseră pace după ani de furtună. Londra și crudelile ei uitate erau departe. Aici, în soarele cald de primăvară, cu trandafiri înflorind în jurul lor și un copil crescând între ei, Constance în sfârșit înțelegea adevărul simplu pe care petrecuse atâția ani căutându-l. Nu a fost niciodată prea târziu pentru dragoste. Nu a fost niciodată prea târziu pentru fericire. Nu a fost niciodată prea târziu pentru a deveni cine ai fost întotdeauna menit să fii. La 40 de ani, cu părul ei cu primele fire argintii și linii fine la colțurile ochilor ei, Constance Davenport era mai frumoasă decât fusese la 20, pentru că frumusețea, învățase ea, nu era despre tinerețe, era despre a fi văzută, iubită și, în sfârșit, complet liberă. La ce zâmbești? Întrebă Nicholas, văzând fericirea pe fața ei. La tot. Îl sărută, dulce și sigur. La tine, la noi, la faptul că am îndrăznit să cred în dragoste când toată lumea mi-a spus că era prea târziu. Iubit, nu este niciodată prea târziu, dragă mea. O strânse în brațe. Nu atâta timp cât inimile noastre încă bat. Și în grădina lor privată, departe de ochii judecători ai societății londoneze, ducele și ducesa de Westmont dansară fără muzică, iubindu-se liber și complet. Pentru că în cele din urmă, după toate furtunile și durerea, găsiseră ceea ce contează cu adevărat, unul pe celălalt. Și asta Constance știa, era singurul triumf care conta.